Nu există iubit. Ăsta e un cuvânt inventat ca să se justifice indecizia. Există single și există măritată. Da, măritată. Atât. Restul e pauză emoțională cu beneficii temporare. Am iubit înseamnă de fapt nu sunt liberă, dar nici asumată. Nu sunt aleasă, dar nici singură. Nu construiesc, dar consum timp. Și acum vine partea care enervează. O femeie cu statut neclar nu radiază, doar așteaptă. Și vezi tu că aura aia nu dispare când ești singură. Aura dispare când accepti jumătăți de bărbat și le spui relație. Nu e despre dragoste, e despre standard. Dacă nu e suficient de bărbat încât să te ceară, atunci nu e iubit. E doar cineva care te ține ocupată până când viața ta adevărată începe. Și da, asta îi supără pe mulți, pentru că adevărul doare exact acolo unde e confuzia. Standardele nu se negociază, se asumă.